Bine v-am regăsit! Continuăm campania Doctor Bun. Vorbim astăzi despre afecțiunile pulmonare, motiv pentru care, evident, ne aflăm la secția de pneumologie a Spitalului Județean de Urgență Ploiești. Stăm astăzi de vorbă cu doamna doctor Raluca Bercea, specialist, medic specialist, pneumolog. Bună ziua și mulțumesc că ați dat curs invitației noastre de a participa la campania. Mulțumesc frumos și e bine ați venit și eu mă bucur mult că există o asemenea campanie și vă felicit pentru că și vocile noastre ale medicilor trebuie auzite și cred că cea mai bună modalitate de a le transmite este prin intermediul dumneavoastră. Cu siguranță, doamna doctor, haideți să o luăm așa pas cu pas. De ce ați ales să fiți medic pneumolog? Ce anume v-a atras la această specialitate? M-au atras mai multe specialități. Pentru mine, medicina în general a fost o mare pasiune. Nu mi-am dorit specialități chirurgicale. Mi-am dorit să aleg o specialitate medicală. Undeva între pneumologie și cardiologie am fost mereu în balanță, dar am ales pneumologia pentru că am înțeles că e nevoie de pneumologi, mai ales că avem cei mai mari dușmani ai societății, fumatul, poluarea, și sunt extrem de mulți pacienți care au nevoie de ajutor pe latura aceasta. Pentru că ați vorbit despre fumat și poluare, trăim la Ploiești, se știe foarte clar că este unul dintre cele mai, din păcate, cele mai poluate orașe din țară. În egală măsură, apropo de fumat, știm că numărul persoanelor fumătoare este unul foarte ridicat și un al treilea factor despre care dumneavoastră mi-a spus înainte de a începe acest interviu că afectează foarte mult plămânii, este obezitatea. Da, într-adevăr, pe lângă fumat și factorii de poluanți din mediu, avem un factor care a luat amploare din ce în ce mai mult în ultimii ani și anume obezitatea. Într-adevăr, înainte se vorbea despre BPOC, despre boli pulmonare cronice obstructive, acum avem pe lângă aceste boli pulmonare cronice obstructive determinate de fumat și de factorii toxici de mediu, avem obezitatea care induce tulburări de respirație, respirație în somn. Și iată, aici avem și noi un domeniu nou în Spitalul Județean, în secția de pneumologie, și anume acela a explorării tulburărilor de respirație în somn. E o înregistrare pe care noi o efectuăm mai nou în contract cu Casa de Asigurări și toți pacienții se pot adresa pentru evaluare gratuit nouă pentru diagnosticul apneei de somn. Deci obezitatea, prin faptul că se așează această adipozitate în jurul gâtului, a toracului, abdomenului, determină pauze de respirație în somn, care la rândul lor duc la scăderea oxigenului și, iată, cresc riscul cardiovascular și de dezvoltare a unor evenimente acute, deci infarct miocardic, tot felul de alte evenimente cardiace cu risc vital. Și atunci, iată, și noi pneumologii mai avem ceva de făcut pe lângă fumat și poluare în secție. Dumneavoastră sunteți specializată și pe ceea ce înseamnă somnologie și aș vrea să ne explicați, să le explicați celor care ne urmăresc exact ce înseamnă acest lucru. Da? Somnologie este o competență. Până la urmă, medicii pneumologi, dar și medicii în alte specialități o pot lua. E o competență care se referă într-adevăr la tulburările de respirație în somn. E adevărat că, așa cum vă spuneam mai înainte, apnea de somn, deci acele pauze de respirație în somn care sunt extrem de grave pentru că duc la evenimente cardiace acute, sunt cele mai frecvente, însă avem de a face și cu multe alte tulburări de respirație în somn și dacă pomenim sfărăitul, toată lumea spune că e normal să sfărăim, ei bine, nu este normal să sfărăim pentru că sfărăitul de obicei ascunde o afecțiune în spate, fie că e vorba de o afecțiune în sfera orele, la nivelul nasului, a gâtului, fie că este vorba de această apnee de somn pe care trebuie să o tratăm, pentru că netratată, cum spuneam, produce complicații. Ce poate face o persoană care sfore? Persoana care sfore este absolut banală, și nu trebuie să o ignore, în primul rând. Și, în general, soțiile sunt cele care aduc soții la consult și la tratament, pentru că devine deranjant, dar, dincolo de asta, trebuie să ne gândim că e vorba de o boală. Și atunci, e necesar un consult orele, da, o înregistrare de somn, așa cum facem și noi în secția de pneumologie, și plecând de acolo, putem decide, în funcție de gravitatea a ceea ce găsim pe acele înregistrări de somn,
ce facem cu pacientul mai departe. Fie îl îndreptăm către ORL și acolo sunt niște intervenții chirurgicale care se pot face, fie îi recomandăm să slăbească, pentru că, iată, cum spuneam, obezitatea este unul din factori, și fie îi recomandăm un tratament cu ventilație pozitivă nocturnă, adică acele măscuțe care se poartă doar noaptea și care dau un aer, care menține căile aeriene deschise. Și atunci pacientul beneficiază de acest tratament gratuit prin casa de asigurări, ca și oxigenul, și îl poartă noapte de noapte, devenind absolut normal, deci viața lui și indispensabil. Indispensabil, pentru că și simptomele din timpul zilei se vor corecta, că acești pacienți cu sforeit mult sunt foarte somnolenți, sunt obosiți, au probleme de concentrare datorită nivelului scăzut de oxigen noaptea și niciodată nu se simt odihniți. Exact, sunt foarte obosiți și mai avem o problemă, adormitul de somnolența la volan. Este o problemă de sănătate publică. Legislația se apropie și la noi de cea din Europa, pentru că un pacient cu apnee de somn care nu se tratează nu are voie să conducă mașina, pentru că e riscul foarte mare de accidente. Și atunci, iată, rolul nostru a crescut mult în ultimii ani. Nu tratăm doar pacienți pentru defumat și care au boli legate de fumat, dar mai tratăm și alte boli care în Europa se tratează deja de 40-50 de ani. Bun, dacă în ceea ce privește poluarea nu putem face mare lucru, pentru că ăsta e mediul în care trăim, din păcate, în ceea ce privește celălalt inamic al plămânilor, fumatul, și aici o să vă rog să fiți cât se poate de sinceră cu cei care ne urmăresc, cât de grav este, doamna doctor, fumatul pentru plămâni. Și fumatul, ca și sfărăitul, e tot pe acolo, adică omul zice, ei, mai fumez și eu câte o țigară să mă calmez. În realitate e un viciu, la fel cum sunt drogurile, la fel cum este alimentația excesivă, cum este sedentarismul. Și atunci, când vorbim de un pacient fumător, abordarea trebuie să fie din mai multe puncte de vedere. Clar, fumatul este nociv pentru că provoacă acele boli pulmonare cronice care sunt irreversibile, deci acea obstrucție a căilor respiratorii mici care devine irreversibilă la un moment dat și pacientul are nevoie de inhalatoare, de medicație specială, de oxigen în ultimul stadiu. Deci nu e vorba doar de asta, dar vă spuneam de complicațiile cardiovasculare și de scăderea calității vieții, pentru că acești pacienți la un moment dat nu se mai pot integra în activitatea de la serviciu, de acasă, au tot felul de manifestări, pentru că oboseala este cea care predomină, le conduce viața. Așa? Și ce putem face? Pentru ei e foarte important să le explici aceste complicații. De ce e grav? Nu îi spui doar, lasă-te de fumat că o să mori. Da, le mai spui și asta dacă trebuie, dar le explici care sunt complicațiile. Pentru că oamenii înțeleg dacă stai de vorbă cu ei și le spui ce se întâmplă în organism din punct de vedere fiziopatologic, cum se modifică pe înțelesul lor, desigur. Nu o să le spunem lucruri complicate, medical vorbind, dar le explicăm ce se întâmplă la nivelul inimii, la nivelul plămânilor, la nivelul întregului organism, și atunci încercăm să-i convingem. Pentru că renunțarea la fumat, 90% pornește de la voința pacientului. Și pe mulți dintre ei îndreptăm și către psihoterapie. Cei care înțeleg, dar nu pot singuri să găsească o motivație. De ce nu? Psihoterapia este foarte importantă în renunțarea la fumat. E sigur că există și acele medicamente, plasturi, tablete, tot felul sunt. Benefice? Ajută? Ajută, dar foarte puțin. Cum spuneam, 90% voința. Este voința pacientului. În orice altceva. Și în momentul în care el înțelege riscurile la care se supune, cred că găsește și motivația într-un final. Numai că, în ciuda campaniilor care s-au făcut în ultimii ani, iată, nu observ mare diferență și pacienții continuă să fumeze la fel de mult ca înainte. Cum arată plămânii unui fumător comparativ cu plămânii unui nefumător?
Dacă e să privim o radiografie, de exemplu, pentru că noi nu suntem anatomopatologi, nu știm să privim plămânul, dar pe o radiografie, de exemplu, putem să ne dăm seama de cele mai multe ori care este plămânul de fumător față de cel de nefumător, pentru că la pacienții fumători apare, cum vă spuneam, acele obstrucții a căilor respiratorii mici. Se înfundă căile respiratorii cu niște secreții care determină o inflamație cronică. E ca și cum ai avea o pneumonie permanent sau o viroză permanent. Se negresc plămânii? Da, să spun, pe radiografie noi asta vedem. Vedem niște urme, da? Niște umbre, într-adevăr. Și noi le spunem lucrurile astea și, într-adevăr, de multe ori atunci când ajunge, atunci se sperie, mai ales dacă facem adiacent și o spirometrie. Adică acea testare în care pacientul suflă și noi măsurăm volumele pulmonare. Acolo constatăm că există această modificare, acea obstrucție de care spuneam, că nu există o dilatație completă a căilor respiratorii, că nu avem o capacitate pulmonară așa cum aveam în urmă cu câțiva ani și că, iată, plămânul nu funcționează adecvat. Și le explicăm și lucrurile acestea. Și abia atunci este momentul în care pacientul începe să înțeleagă care este riscul și care este problema și mulți dintre ei se străduiesc să renunțe la fumat. Dar acela e momentul în care deja suntem cu o boală. Da. Noi ideal ar trebui oarecum să... tardiv să înțeleg. Tardiv, adică nu avem nevoie de profilaxie mai mult în sistemul acesta medical pe care noi îl ducem cu greu, pentru că sunt multe probleme, avem nevoie de profilaxie. Ce înseamnă în domeniul acesta al pneumologiei profilaxia? Ce ar trebui, de fapt, să facă o persoană? Da, absolut. E foarte bună întrebare, pentru că oamenii trebuie să știe. Să nu ajungă într-o fază foarte avansată. Pornește încă din copilărie, din școli, chiar de la grădiniță, pentru copii își văd părinții fumând acasă și o iau ca fiind ceva normal, ca fiind ceva firesc. Ei perpetuă acest obicei. De cele mai multe ori astea sunt modelele. Deci, e foarte adânc zona aceasta de profilaxie. Deci din școli, din grădinițe, le explicăm copiilor de ce este nocie. Vedem și noi în toate școlile, la clasa a 7-a, 8-a, ei încearcă, da? Pentru că ei sunt foarte tentați. Dar pentru că dacă e cool și dacă există un efort care comun între cel al părinților și a profesorilor, ar fi mult mai adecvat. Nu știu cât se face campania aceasta în școli, da? Nu știu cât li se explică copiilor că este nociv. Da, și dincolo de școli mai e rolul medicului de familie. Da, deci pacientul în mod normal ajunge prima dată la medicul de familie, așa ar fi firesc acum. Da. Și atunci medicul de familie, următorul element în sistem care explică pacientului de ce trebuie să se lase de fumat. Și apoi ajunge la noi și noi suntem ultima cheie pe care în cât timp se vindecă plămânii, se curăță plămânii, da? Odată ce ai renunțat la fumat. Într-adevăr, atunci când găsim un pacient cu o boală pulmonară obstructivă determinată de fumat, primul lucru pe care îi spunem este să se oprească fumatul, pentru că studiile au demonstrat că oprind fumatul este cel mai bun tratament. Nu ajută atât de mult inhalatoarele acestea pe care le folosim, cât ajută renunțarea la fumat. Pentru că din acel moment se oprește declinul capacității pulmonare. Adică o persoană care fumează prezintă un declin a volumului pulmonar pe care îl utilizează. Da? Ei, în momentul acela se oprește. Adică avem un grad de boală, ca să spunem așa, dar nu progresează atât de mult dacă oprim fumatul. Și atunci noi putem spune că acel pacient poate și are șansa la o viață perfect normală și datorită faptului că a renunțat. Deci cât timp variază foarte mult. Poate să fie de refăcut, nu se mai refac. Aici trebuie să înțeleagă toată lumea care fumează că dacă m-am lăsat de fumat, nu înseamnă că plămânii mei se vor reface. Vor fi iarăși ca da, nu vor mai fi născut niciodată ca înainte, însă oprim, asta spuneam, oprim evoluția către o pentru boală nu se degrada foarte și mai severă. Exact. Ce înseamnă boli severe în materie de pneumologie?
Care sunt, de fapt, bolile plămânului? De ce se adresează pacientul până la urmă medicului pneumolog? Pentru că există niște simptome, așa zis, specifice pneumologiei. Tusea, o tuse cronică, deci când avem un pacient care tușește foarte mult. Tusea tabacică? Așa se spune, tabacică la cei care fumează. Și la asta, tusea tabacică este, de fapt, o boală, e o bronșită cronică, da? Și se asociază de foarte multe ori cu îngreunarea respirației, dispnea, da? Și atunci trebuie investigate. Cele două simptome necesită investigare, pentru că de cele mai multe ori găsim o afecțiune pulmonară, că e legată de fumat, că e un cancer care se dezvoltă, că... Tuberculoză? Că e tuberculoză, desigur, de ce nu? Tuberculoza e în continuare în societatea noastră, la fel ca și înainte, cu mici variații în anumite momente, dar... Nu putem spune că am scăpat de tuberculoză, suntem departe de acel moment și trebuie să luptăm în continuare, așa cum am făcut și cu pandemia de COVID și cu tuberculoza, rămâne în continuare un inamic de sănătate publică. Dor plămânii? Nu. Plămânii nu dor. Asta spuneam. Simptomele predominante sunt tusea, da? Tusea care poate să fie seacă sau cu expectorație, și dispnea, adică îngreunarea respirației. Cele două simptome, de multe ori pacienții ajung și cu hemoptizie, adică eliminare de sânge, cantități variabile, dar acolo deja vorbim de o afecțiune foarte avansată și vedem împreună prin investigații ce înseamnă asta, că se face de la o radiografie până la un computer tomograf pentru a determina cu precizie un diagnostic. Și în momentul de față, cât din capacitatea de locuri pe care le are această secție este ocupată? Pe parte de pneumo, da, și pe parte de TBC? Pe partea de pneumologie este ocupată în totalitate, aproape permanent sunt cele 30 de paturi de pneumologie sunt ocupate aproape permanent și avem un rulaj destul de mare. Sunt foarte mulți pacienți cronici, de care vă spuneam, care revin cu exacerbări ale bolilor. Aceștia sunt majoritatea dintre ei. Sunt pacienți care sunt dependenți de oxigen, de inhalatoare, de, mă rog, de tratamente mult mai complexe. Și mai avem 40 de paturi de tuberculoză, sunt ocupate cam jumătate din ele momentan și variază și acolo foarte mult în funcție de perioada anului. Sunt perioade în care sunt mai mulți pacienți cu tuberculoză și sau mai puțin, în funcție de... Odată declanșată o boală pe parte de pneumo, trebuie ca persoana respectivă să monitorizeze toată viața, să-și monitorizeze starea. Dacă vorbim de o boală cronică, da, este absolut necesar, pentru că de obicei bolile cronice, de cele care sunt instalate și nu mai sunt reversibile, de obicei evoluează. Chiar dacă nu evoluează foarte repede și nu duc la moarte imediat, ele evoluează în timp și atunci e necesar să facem o evaluare a capacității pulmonare, să facem o radiografie toracică, să evaluăm statul funcțional a plămânului pentru ca noi să putem interveni medicamentos dacă este necesar. Pentru că acum avem foarte multe tipuri de inhalatoare, de exemplu, la care putem apela, sunt de la cele simple cu un singur medicament până la medicamente care includ trei tipuri de medicamente, de inhalator, de un inhalator cu trei tipuri de medicamente diferite și deci avem o gamă foarte largă. Dar pentru asta pacientul trebuie să vină, să vină atunci când îi se spune, la 3 luni, la 6 luni, în funcție de evoluția bolii și se face acest control. Ce rol joacă o alimentație sănătoasă, mișcare în aer liber pentru a ne proteja plămânii, care sunt niște organe sensibile? Exact, foarte plămânii sensibile. Sunt niște organe foarte sensibile și de la activitatea lor pleacă și activitatea celorlalte organe, deci da, mișcarea este foarte importantă pentru a păstra o elasticitate a acestor. În aer liber sau și mișcarea? Nu contează, important este să existe, da, sunt foarte bune și sălile de sport, important este să avem această mișcare pentru a antrena plămânii și în al doilea rând e vorba de alimentație, într-adevăr. Dar nu aș uita de somn. Da? Deci noi uităm de somn. Uităm că pentru că somnul e important, pentru că o treime din viață dormim. Și dacă dormim o treime din viață, e important ca acea treime să fie corectă. Dar dacă
nu facem sport adecvat și nu mâncăm adecvat, nici nu vom dormi adecvat. Deci există un cerc care se perpetuă, dar la fel de bine dacă dormim bine. Somnul contribuie la sănătatea plămânilor? Absolut. Da? Deci dacă dormim corect, putem face și sport mai mult, avem o capacitate de și energie mai mare, deci totul are legătură. Alimentația, somnul și sportul. Ce înseamnă somn de calitate? Somn de calitate e un somn care, de exemplu, la adult este de 6-7 ore pe noapte, la copii de diverse vârste, iarăși variază, există o recomandare internațională legată de somn. De exemplu, un copil de 9 ani ar trebui să doarmă în jur de 9-10 ore, pentru că m-au întrebat de la școală și le-am mai spus și lor, pentru că e important să știe și ei. Și mai e un somn care se desfășoară între un anumit interval de somn. Deci nu e corect să dormim între 2 noaptea și 9 ziua, deși sunt 7 ore, pentru că ce e corect între 11 și 6 dimineața, pentru că în acest interval se produc niște reglaje hormonale care, dacă nu dormim în acele momente, sunt sărite și produc tot felul de boli ale hormonilor în organism. Deci, cum spuneam, e important somnul pentru tot organismul, nu doar pentru plămâni. Fiind medic, specialist, pneumolog, inevitabil vom vorbi și despre ce a însemnat pentru dumneavoastră perioada pandemiei. Mă gândesc că în acei 2 ani a fost marea provocare, acum nu știu, dumneavoastră urmează să ne spuneți, a unui medic cu specialitatea dumneavoastră. E foarte greu pentru noi să vorbim despre perioada pandemiei. Este un subiect pe care noi le atingem foarte multă sensibilitate emoțională și vă spun sincer, pentru că numai noi care am fost acolo și echipa noastră, medici, asistenți, infirmieri, brancardieri, știu ce au trăit și știu cum au dus acea perioadă. Noi am dus cele 2 valuri mari din 2021 și 2020, exact, în care a fost o mortalitate foarte ridicată. Nu doar la noi, asta oamenii să înțeleagă, pentru că noi suntem judecați că au murit oameni, și nu doar la noi. Deci, asemenea, situația a fost peste tot în lume, peste tot în țară. Noi am avut o secție de COVID cu cazuri grave, am fost detașați la Spitalul Județean și având la dispoziție oxigen cu debit mare și ventilatoare, deci acele măști care ajuta pe pacient să respire, am selectat doar pacienții gravi care nu mai aveau loc în terapie intensivă nicăieri, nu doar la noi. Și i-am tratat după schema națională și cu aceste aparate. Însă fiind cazuri foarte grave, ajungeau pacienți cu afectarea plămânului de 90%. Era o practic inevitabil, greu de tratat și mortalitatea a fost foarte mare în acele perioade, deci pentru noi impactul a fost extrem, este extrem, adică noi am rămas și cu sindrom de epuizare, cu burnout, cum se mai numește, a trebuit să avem contact cu toate aceste familii, să le explicăm oamenilor de ce au decedat cei dragi, au fost pacienți din toate vârstele, noi nu am avut control, n-am avut cum să avem control, dincolo de protocolul care ni s-a impus pentru tratament, noi n-am putut să le dăm viață de la noi. A fost teamă? Pentru propria sănătate, mai ales? Nu mi-a fost teamă, pentru că mi-am dat seama că sunt acolo cu un rol. Da, și că de mine și de colegii mei depind foarte mult de vis. Și ca urmare, mulți oameni au fost salvați. Nu vreau să vorbim doar despre decese, ci realitatea este că foarte mulți au fost salvați și au plecat acasă și n-au fost recunoscători. Dar teama a venit după aceea când am resimțit oboseala. Deci 2 ani de zile am fost într-o continuă activitate pe care noi nu am resimțit-o atât de mult. Am fost obosiți, mi-a fost greu, eu am fost unul din medicii care a ieșit și foarte mult în public și am dorit să facem, și am făcut foarte multe apeluri la medicii din celelalte specialități să vină să ne ajute, din păcate nu am avut un cadru legislativ foarte bun și atunci am fost vreo 6 medici care am lucrat și la un moment dat aveam 170 de pacienți, toți în stare foarte gravă, în grijă. Deci vă puteți închipui că s-a făcut mai mult decât se poate omenește face. OMS a declarat că pandemia s-a încheiat. În schimb, dumneavoastră mi-a spus că
cel puțin la momentul de față, încă sunt pacienți care au fost infectați cu COVID și care au rămas cu sechele. Da, exact. Momentan ne confruntăm cu complicațiile care acestei sunt boli. Acele sechele? Într-adevăr, cazuri de COVID acum sunt extrem de puține pe aici pe acolo și oricum momentan nu există o tulpină care să ne îngrijoreze, care să fie mortală. Însă sechelele post-COVID, adică acei pacienți care au fost la acel moment internați pe secția noastră cu afecțiune gravă, cei mai mulți dintre ei au rămas cu un grad de disfuncție ventilatorie, adică nu reușesc să mai respire corect și nu mai sunt destul de energici ca înainte, au nevoie, mulți dintre ei au nevoie de oxigen, au nevoie de suport pentru deplasare, nu mai pot lucra, mulți dintre ei nu se mai pot deplasa nici măcar la serviciu și atunci ei sunt pacienții noștri cronici, pe lângă cei cu fumatul, care vin la monitorizări, exact, care de multe ori fac suprainfecții și revin la internări și noi îngrijim. Asta e o urmare pe care noi am și prevăzut-o atunci, de aceea și administrația locală a prevăzut acest spital modular care este astăzi aici. El a fost conceput inițial pentru pandemie, acum îl putem utiliza pentru pacienții post-COVID, încă nu e în funcțiune, dar sperăm că el ne va ajuta puțin la pacienții noștri, că ei au mare nevoie de noi. Și pacienții care au avut afectare ușoară în cazul noi infecției COVID sunt pacienți care au avut forme ușoare, da? Și au fost acasă. Și ei se pare că la distanță au dezvoltat niște afecțiuni, niște tulburări respiratorii pe care noi le observăm și la examenul pacientului, dar cel mai mult pe investigațiile computer tomografice. Vreau să vă rog să ne vorbiți, pentru că ați menționat spitalul modular, să ne spuneți câteva lucruri și despre acest spital, a cărui recepție s-a făcut chiar la începutul acestei luni. Spitalul modular, cum spuneam, a fost dedicat inițial pandemiei, dar cum pandemia s-a sfârșit, noi ne vom utiliza în mod deosebit pentru pacienții post-COVID, adică destinația este aceeași. Pentru ceea ce spuneați mai devreme. Da, pentru cei care au avut afectare pulmonară și au rămas cu sechele, pentru că ei sunt cei care vin foarte des după infecția COVID și atunci, în mare parte, este dedicat acestor pacienți. Sunt 32 de paturi, sunt dintre care 12 paturi sunt de terapie intensivă. Noi nu suntem ateiști, noi nu suntem medici de terapie intensivă, dar suntem pneumologi aici în secție, dar se pot utiliza în caz de urgență și în caz că e nevoie vreodată de terapie intensivă aceste zone pentru pacienții foarte gravi. Deci ATI și pneumologie. Și pneumologie. Când va deveni el funcțional? Asta, nu am o informație foarte clară, dar bănuiesc că foarte curând sunt ultimele retușuri sau reglaje care se fac în momentul de față și să sperăm că în curând vom putea deschide ușile pacienților și acolo. Ajută foarte mult, degrevează într-un fel sarcinile pe care le are SJU? Degrevează pentru că sunt niște paturi în plus. Vă închipuiți că aceste paturi în plus sunt dotate cu ventilatoare, sunt dotate cu monitoare, cu aparate care monitorizează pacientul și în ambulator și la distanță. Adică ușurează mult munca noastră a personalului. Sigur că personalul tot noi suntem, nu suntem mai mulți și știți că problema cea mai mare la nivel deficitul de personal e cea mai mare problemă în momentul de față. Dar eu zic că la noi nu e cazul și cred că suntem una din secțiile care au acoperit bine nevoia. Câți medici pneumologi? Suntem 7 medici. 7 medici. Da. Bun. V-au cunoscut cei care ne urmăresc din punct de vedere profesional. Au cunoscut medicul Raluca Bercea. Vreau să cunoască așa pe final de discuție un pic și omul. De ce nu? Știu că ați fost plecat 7 ani, dacă nu mă înșel, din țară, în Norvegia, unde ați profesat, evident, și ați decis să vă întoarceți acasă. De ce? În condițiile în care foarte mulți medici preferă să
plece din țară pentru viață mai bună, dumneavoastră ați preferat să reveniți în România, la Ploiești. Eu m-am confruntat cu problema asta a migrării, pentru că eu în 2012 am plecat către Norvegia și acela era un moment în care medicii nu erau deloc bine primiți, ca să spun așa, ba chiar a existat acea vorbă că se știe, să plece, da? Medicii să plece și medicii au plecat și continuă să plece un medic la 6 ore. Și atunci am folosit perioada aceea să învăț, să dezvolt a doua specialitate, dar mi-am dorit din momentul în care am plecat să mă întorc. Pentru că România, până la urmă, e țara care m-a format și ca om, și ca medic, și cred că am o datorie morală și am un respect pentru asta, de a duce mai departe ceea ce știu eu să fac aici, acasă, pentru oamenii din România. N-ați vrut mare centru universitar, n-ați vrut nici spital privat. Îmi spuneați că provocările nu sunt aceleași și parcă nu ați dat... Da. Tot ceea ce puteți și tot ceea ce știți. Exact. Eu mi-am propus să mă întorc în țară într-un spital de stat. De asta pentru că știam nevoile dintr-un spital de stat. Știam că dincolo de aparatură, că asta nu depinde de medic. Cunoșteați și lipsurile, da? Cunoșteam foarte bine lipsurile și sistemul. Și mi-am dat seama că e nevoie și de oameni cu competențe și de oameni cu răbdare și de oameni care să-și doresc să iubească oamenii. Pentru că eu iubesc oamenii. Cred că de asta mi-este și ușor să fac tot ceea ce fac. Și unul din elementele pe care eu, la care eu țin foarte mult, este comunicarea dintre cadrele medicale și pacient. Eu am și lansat un mic proiect în județul Prahova legat de comunicarea cadrelor medicale-pacient, pentru că atunci când avem un pacient căruia îi se vorbește și îi se explică și îi se arată empatie, avem un pacient mulțumit și care este pe jumătate vindecat. Ce frumos ați punctat! Vă mulțumesc foarte mult! Chiar a fost o reală plăcere să stau de vorbă cu dumneavoastră și să dea Dumnezeu să avem cât mai mulți oameni frumoși și pe din afară, frumoși și pe dinăuntru, așa cum sunteți dumneavoastră și, bineînțeles, extrem de bine pregătiți pe specialitatea pe care o mulțumesc tare mult. Mulțumesc și dumneavoastră, numai bine, la revedere!